Astăzi venim în fața lui Dumnezeu cu o rugăciune puternică pentru sănătate, fericire și iubire. Acesta este un mesaj de pace și liniște, dedicat celor care caută sănătate, pace și lumină în viața lor. Ne închinăm lui Dumnezeu, cerându-i să binecuvânteze sănătatea și fericirea noastră, a familiei noastre și a tuturor celor dragi. Îi mulțumim pentru protecție și pentru harurile sale. Cu încredere ne rugăm să fim uniți și să ne menținem inimile curate. Dumnezeu să ne ocrotească de orice rău și să ne călăuzească în calea binelui. Doamne, binecuvântează-mă pe mine, familia mea, cu sănătate, fericire și iubire. Să ne ții pe mine și pe cei dragi mie împreună. Să ne dai pace și liniște sufletească. Să ne ferești de rău și să ne încurajezi să facem bine. Învățăm să ne ajutăm reciproc în momentele de încercare și să ne